frații mei, astăzi facem un videoclip de unboxing. N-am mai postat de o lună, mi-a fost dor rău de voi. Mi-a fost lene rău de tot să filmez, adică o lună n-am mai pus niciun videoclip pe YouTube. Așa că hai să-i dăm drumul cu videoclipul ăsta de unboxing. Pentru azi avem unboxing la nebunele astea două. Aici avem un colet de 10 kg și aici avem un colet de 12 kg pe care l-am lipit eu, se vede, pentru că l-am deschis din greșeală. Așa că hai să vedem ce avem în colete. Avem nebunia asta de pantaloni scurți de la Burberry, deci că sunt tătaie cu ei, aici pe margine, și eticheta frumos. Bă, materialul ăsta e șmecher, chiar i-aș purta pe ăștia vara, adică sunt și eu puțin drip cu ei. Și pe ăștia am dat undeva la 30-40 de lei, adică super ieftin. Mai avem aici tricoul ăsta de la Burberry, la fel ca și celălalt, numai că ăsta arată puțin mai ciudat, zici că e pijama. Materialul este unul flexibil, nu știu, e foarte ciudat, adică pare genul de tricou ieftinache. Și arată eticheta, bam, adică nu știu, cu tricoul ăsta zici că sunt sac de cartofi. Mi se pare foarte nasol. Nu recomand tricoul ăsta, mai ales pentru mine. Plus că e cam strâns. Mai departe avem un tricou de la Cortez. Bă, mi-mi place rău firma asta, așa de la prima vedere. Și hai să dăm un try-on. Un tricou subțire, vine foarte bine. Ăsta cred că e mărimea L și pe acest tricou am dat 50-60 de lei ceva pe acolo. Adică pentru vară e șmecherul de tot. Plus că nu e materialul ăla gros, e material foarte subțire. Nu transpir, nu nimic. Mai avem tricoul ăsta de la Burberry, care mi se pare un tricou foarte premium pentru vară, adică uitați-vă cât de șmecher arată. Pe acest tricou am dat 60-70 de lei, uitați așa să vă arăt. Bun, frumos etichetă și nu-i mai dau try-on că mi-e lene. Deci un tricou foarte șmecher. Materialul este unul foarte lejer pentru vară, adică chiar arată bine. Și vă dați seama ce outfit-uri cu nebunia asta de tricou. Mai departe avem tricoul ăsta. 2 secunde să-l deschid. Iată, bă, mă bate ăsta. Tricoul de la Brazil, cel cu Jesus. Avem aici frumos eticheta, printul de pe spate. Bă, deci tricoul ăsta e șmecher de tot. Atâta vă pot spune. Pe lângă detaliile pe care le are pe el și printul ăsta foarte bun. Nu știu ce să-i dă cusăturile astea, dar merge. N-arată rău. Nu-i mai dau try-on. Am mai prezentat tricoul ăsta în trecut pe un videoclip și nu-i mai dau try-on. Însă este foarte șmecher și destul de ieftin, adică vi recomand. Mi-am mai cumpărat o borsetă pe care am dat 6 euro, 30 de lei, cam așa arată. Nu știu cine mai poartă borsetă, dar chiar mi se pare șmecher. Mă cuprinde, mă, că eu sunt și gras. Opa, zici că vând porumb în Costinești. Da, parcă merge așa, nu? Adică dacă mă vezi cu asta pe stradă, sigur par genul domn care ar vrea să-ți vândă ceva, nu știu. Da, arată bine pentru banii ăștia. Și e și spațioasă. Buf, un buzunar aici, unul mai jos, 10 din 10. Acum că tot v-am arătat de haine, hai să vă arăt niște Adidas, hați rău de tot. Avem frumos perechea asta, cutia, Nike SB, zici că sunt de clovn. Și, buf, avem blănoșii ăștia. Perechea asta de la Nike este o pereche destul de rară, știu că e ceva colaborare, lansată în 2020 și sunt foarte special pentru că sunt scump și greu de găsit. Bine, ăștia în cazul de față sunt fake-uri, dar nu contează. S-ar putea să se vadă puțin ciudat culorile pe Adidas ăștia pentru că am lumină în stânga și în dreapta și împreună se văd urât, nu știu, adică materialul ăsta pare mult mai diferit față de cum e în realitate. Este mult mai portocaliu. Avem blana asta aici, mamă ce fain se simte, talpa, urșii care sunt și pe interior și după cum vedeți aici la limbă este un buzunar secret. Bau, știați de el? Nu știați. Aici se bag de alea, da, știți voi. Trecem peste. Deci cu perechea asta și cu ăștia am dat dripul. S-a pus top. După cum știți, n-am putut să cumpăr decât o pereche. Adică cum să găsesc perechea asta și să cumpăr decât una. Așa că am cumpărat varianta și pe galben. Așa arată perechea asta. Bum. Aici cu albastru, spatele cu albastru și buzunarul și la ăștia. Mi se pare foarte șmecheră chestia asta cu buzunarul pus în limbă. Buzunarul secret, cum ar veni. Așa arată și e până unde se termină limba, adică până undeva pe aici. Stai să închid la loc. Lansați în 2020. Vă mai zic ceva? Mi-am cumpărat perechea asta și pe verde. Aceeași pereche, material la fel. Ba, acum cred că vă dați seama cum sunt așa de disperată când să cumpăr 3 perechi de genul, adică decât una e a mea și restul 2 perechi le-am cumpărat pentru niște prieteni. O să fac vlog când mă duc să le livrez. Să vedeți acolo Caterinca. Apropo, pe o pereche de asta am dat 60 de euro, adică 300 de lei. Și cam asta a fost din primul colet. Începem al doilea colet cu piesa de rezistență al videoclipului ăstuia. Și avem aici
PSD, cum îmi place mie să le spun. Ce să ăștia? Exact, sunt boxeri. Ce a ajuns omul să-și cumpere. Bam, cărticica. Da, deci acesta este un brand de boxeri care este foarte cunoscut în afară. Hai să vă arăt ce avem aici. Bun! SpongeBob, pantaloni pătrați. Apropo, pe această pereche am dat $30. Mai departe avem o pereche de Nike Nocta. Hai să vedem cum arată perechea asta în interior. Buf, chiar îmi place. Stați să vă arăt și vouă. Avem aici pereche de Nike Nocta. Mi se pare că asta e făcută în colaborare cu Drake, din câte știu. Asta e plastic, nu metal, o făcătură de metal. Materialul ăsta nu știu ce să zic de el, nu îmi pare așa wow, dar arată bine. Trebuia să le pună aburii să fie fair. Acolo avem eticheta, nu știu dacă se focalizează, dar semnul Nocta. Avem aici niște detalii mici de la Nike. Talpa asta șmecheră rău de tot. Adică avem detalii de la Nocta peste tot. Plus găurile astea în talpă. Și cam asta este perechea. Pe această pereche am dat $50, aproximativ 250 de lei. Sincer, nu știu dacă merită, încă n-am încercat-o, dar par destul de confortabil. Apropo, ăsta e interiorul. Cea mai basic pereche de Adidas care putea fi cumpărată după Jordan 4 este această pereche de Easy 350. Asta e perechea, cea mai ieftină pereche de Easy-uri de pe AC Buy. Pe această pereche am dat $15, efectiv 75 de lei cred că vine. Sunt foarte ușori. Așa arată perechea. Mama, albul ăsta, dacă îi port eu în 2 zile se fac negri. Hai să vedem busul cât de moale este. Destul de moale, deci ar trebui să fie confortabil. Așa arată interiorul. Nu știu liniile astea dacă sunt, cum se numesc, nu fosforescente. Știu că trebuia să strălucească când le făceai poză cu blitz, nu mai știu denumire exact. O pereche simplă de vară, foarte ieftină și foarte bună, adică pentru banii ăștia n-arată chiar așa rău. Adidas-ul ăsta aici nu prea e ce trebuie, nu știu dacă se vede pe cameră. Deci, overall, le-aș da un 8 din 10. Mai departe, s-a desfigurat cutia asta. Avem o cutie de Dior, stați așa o leacă. O cutie de Dior. Nu știu ce a încercat chinezul să facă cu cutia mea, dar trecem peste. Starea la cutia asta e foarte nasoală. Au jucat fotbal cu ea. Avem aici Dior și avem perechea asta de B30-uri, cred că erau. Da, deci perechea asta de Dior B30. Cam așa se prezintă. Christian Dior. Semnul de la Dior. Limba care este subțire. B30. Și eu prost, nu puteam să citesc aici. Bă, materialele la perechea asta chiar sunt foarte faine. B30, vedem peste tot inscripționat și chiar arată șmecheră perechea asta. Nu știu să vă zic prea multe despre ea pentru că n-am avut-o până acum, e prima oară când mi-am cumpărat și o Adidas ăștia. Să vedeți aici fituri nebune cu perechea asta de Adidas. Pe această pereche am dat undeva la maxim $40, adică 200 de lei. Pentru banii ăștia chiar arată bine. Sunt și confortabile aparent, nu pot să vi arăt. Mai avem aici un tricou de la Cortez. Eu am cea cu Cortezul ăsta. Așa arată. Avem aici asta așa strălucitoare, XL, că sunt gras, glumesc, sunt bine făcut. Eticheta și cam așa arată tricou, pe spate nu avem print, pe față printul arată foarte bine și este calitativ. Și aici avem euro, deci printul este unul cu euro, după cum vedeți. Adică avem bani mulți rău de tot. Șosete Nike la greu. Cam așa arată o pereche de șosete Nike. O pereche de genul costă, cred că, €1 sau ceva de genul, 5 lei perechea. Nu știu cât sunt cele originale. Hai să desfacem o pereche, să vedem cum sunt nesimțitele astea. Bă, sper că nu le-am rupt. Nu. E totul în regulă. Șosete Nike simplă, am ajuns să fac review la șosete, dar... Deci, ați înțeles voi, 5 lei o pereche de genul, $1. Deci, cam asta a fost videoclipul de azi. Dacă v-a plăcut, lăsați voi un comentariu cu ce să mai cumpăr, să mai fac review. Și nu uitați că în bio aveți un link unde vă puteți cumpăra tot ce mi-am cumpărat eu la prețuri foarte mici. Deci, nu uitați să vă faceți cont acolo și să folosiți cod ROREPS pentru transport.